Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la Zodia Vărsător. Pentru cei născuți în Zodia Vărsător, cu ascendentul în Zodia Vărsător, lună, planetă și așa mai departe, pentru luna aprilie. Haideți să vedem cum va fi luna aprilie pentru voi, cei din Zodia Vărsător. Nu știu de ce mi-a venit să zic Săgetător. Oare aveți vreo legătură cu cei din Zodia Săgetător? Mă rog, în fine, voi știți mai bine decât mine, dar nu e ceva care e valabil pentru toată lumea. Bun, un pic de atenție aici pentru cei care sunteți într-o relație în luna aprilie. De ce? Pentru că văd că există foarte multe conflicte. Există pe partea de viața amoroasă pentru voi, luna aprilie este o lună destul de grea, o lună destul de plină de evenimente negative. Vin cumva toate aceste evenimente una după alta, vin tot felul de persoane la voi care vă spun tot felul de vorbe, dar aici un pic de atenție cum triați oamenii, cum selectați ceea ce auziți, informațiile. Pentru că nu toate informațiile sunt adevărate, dar știți cum se spune, din țânțar se face armăsar și lucrurile se precipită în cazul vostru dacă nu veți ști să le gestionați. Aici, pentru voi, îmi este foarte clar că unii veți pune punct unei relații, mai ales a căror relație durează de 5 luni, 5 ani, ceva cu cifra 5. Dar această finalizare, da, această despărțire vă aduce foarte multă tristețe și foarte multă suferință. Atenție la cei care conduceți mașini sau motorete sau ceva de această natură, pentru că aici posibil chiar să fie vorba inclusiv de o tragedie. Dar nu în toate cazurile, ca să ne înțelegem foarte clar. Este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor, dar în unele cazuri, da, se poate lăsa și cu o astfel de tragedie. Bun, dar să trecem la lucrurile mai frumoase. Aici, da, așa cum am spus, poate fi un divorț pe urma căruia veți suferi destul de mult. Aceste lucruri, cred că, aceste conflicte, cred că sunt de ceva timp, nu cred că sunt conflicte care sunt de acum, de ieri, de azi. Lucrurile s-au mai calmat parcă un pic, dar nu într-atât încât să le considerați destul de calme în această situație, în această relație. Din contră, văd că acest bărbat parcă este mai pornit spre dumneavoastră, parcă este acel gen de bărbat care e mai autoritar, e mai certăreț, e mai... parcă aș scoate flăcări pe gură în momentul în care se ceartă. E ca și cum vine și încearcă să vă intimideze cât de mult poate. De ce? Pentru că în ochii lui sunteți prea mică pentru el care este atât de mare, atât la propriu cât și la figurat. Și consideră că nu aveți ce să-i faceți indiferent de acțiunile sale, că nu aveți dovezi pentru a contracara acțiunile sale. Aici mai poate să fie vorba inclusiv despre un bărbat care este polițist, lucrează în poliție, armată, de ce, sau marinar sau ceva de această natură. De ce? Pentru că văd că are o caschetă pe cap și mi-e foarte clar că această persoană are o funcție destul de importantă sau cel puțin se crede o persoană destul de importantă, cu foarte multă influență și că întotdeauna, indiferent de ceea ce face, are de câștigat. Să știți că voi văd că vă mai sfătuiți cu încă o femeie în legătură cu acest personaj. Dacă sunteți femei, dacă sunteți bărbați, poate vă sfătuiți cu un alt bărbat la rândul vostru.
Da, și aici nu vorbim doar de partea de iubire în legătură cu acest bărbat cu autoritate, cât putem vorbi inclusiv și despre partea normală de zi cu zi, cu un prieten, cu un șef, da? Deci nu vorbim neapărat numai pe partea de iubire. Dar fiecare dintre voi știe cu cine are de-a face cu această autoritate. Și este bine în această lună aprilie să nu încercați din vorbe în a vă pune cu această persoană, ci mai degrabă să acționați cu dovezi. În momentul în care veți acționa doar cu vorbe, lucrurile vor fi în totalitate împotriva voastră, nu pentru voi și nu veți avea câștig de cauză. Da? Deci, mare atenție din acest punct de vedere. Dacă vreți să câștigați bătălia, trebuie să aveți dovezi. Într-adevăr, această persoană o să încerce și dacă aveți dovezi să nu vi se ia în considerare, însă bineînțeles că până la urmă cei negru pe alb, cum scris negru pe alb, e o dovadă destul de clară și până la urmă vi se dă câștig de cauză din toate punctele de vedere, iar mai apoi această persoană se va ruga de voi, se va milogi de voi pentru a fi iertată. Nu cred că voi veți mai avea atâta putere încât să iertați această persoană, dar și dacă o veți ierta, nu veți putea uita. Chiar dacă această persoană o să vă ceară împăcarea, pentru că mi-e foarte clar că o să vă ceară inclusiv împăcarea, dar mai ales dacă sunteți persoane iubite, și o să-și dorească să refaceți această familie, însă voi veți putea ierta, dar nu veți putea uita. Și nu cred că această reîmpăcare, dacă ar mai fi cazul, va mai fi una pozitivă. Poate să fie una de fațadă, poate să fie una de ochii lumii, poate să fie una de cum vreți voi. De ce? Pentru că voi în această persoană v-ați pierdut încrederea în totalitate. Și nu mai puteți să aveți încredere în această persoană, indiferent cât de mult v-ați dori acest lucru. Da, într-adevăr, poate să existe o ameliorare, o înțelegere cât de cât pozitivă, dar nimic care să ducă la fericire. Deci, aici trebuie să aveți mai multă grijă. Cum găsiți această împăcare? Mai văd aici ceva în legătură cu verighete, mai văd ceva defect în ceva, sau poate că verighetele sunt defecte, în sensul că căsătoria voastră e o problemă. Natec, hațeg, nu știu, aceste cuvinte că ce înseamnă ceva pentru voi. Defect am spus. Da. Metehne, ceva de această natură mai avem, ceva în legătură cu PC, adică cu calculator. Mai avem aici un placebo, nu știu, e ceva și în legătură cu cuvântul placebo. Poate voi vă dați seama cam despre ce ar fi vorba. Da, poate să fie aici o situație în care voi vă îmbătați cu apă rece, cum se spune, în sensul că dacă această persoană stă lângă voi, indiferent de situație, voi sunteți fericite. Nu, asta este exact ce spuneam, bei apă, dar tu te gândești că bei vin sau orice altă băutură și te îmbeți. Dar tu te îmbeți cu apă, de ce? Pentru că e acel efect placebo, da? Cam așa și în cazul vostru, este posibil să considerați că dacă această persoană se întoarce la voi, lucrurile vor reveni la normal,
și așa mai departe și veți fi fericiți împreună sau că veți avea parte de acea fericire pe care ați avut-o la începutul relației. Însă aici nu e nimic pozitiv din punctul meu de vedere. Deci această relație mi-e foarte clar că trebuie să se finalizeze. Aici mă refer doar acolo unde sunt probleme. Deja probleme pe care nu le-ați rezolvat la timpul lor și acum s-au adunat și s-ar putea ca în luna aprilie să explodeze. Da? Deci de asta v-am și spus, aici un pic de atenție din acest punct de vedere. Bun, indiferent că e vorba de iubire, indiferent că e vorba de carieră, indiferent despre ce e vorba. Bun. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!